Nu putem face pas, nu putem face pace cu Hamasul. Este o declarație pe care a făcut-o în urmă cu foarte puțin timp premierul israelian Benjamin Netanyahu după o scurtă convorbire avută cu premierul român Marcel Ciolacu. Benjamin Netanyahu îl asigură pe omorogul său român că se fac eforturi pentru extragerea românilor în siguranță din fâșia Gaza. După cum știți, sunt peste 250 de români în momentul acesta în fâșia Gaza. Ei sunt prinși acolo, deși au lansat apeluri multe la adresa autorităților române încă de la mijlocul săptămânii trecute să primească ajutor, să iasă din fâșia Gaza. Îi mulțumesc foarte mult doamnei Ioana Țoiu de la USR, care ni se alătură într-o legătură telefonică directă. Bună ziua! Bună ziua! Doamna Țoiu, am urmărit împreună aceste declarații, o declarație foarte scurtă făcută de premierul israelian, o declarație mai lungă din partea lui Marcel Ciolacu, aflat astăzi în Israel. N-am înțeles încă, dincolo de exprimarea solidarității, sigur, care este foarte importantă în aceste momente, care a fost agenda concretă, cu ce se întoarce înapoi Marcel Ciolacu din această vizită în Israel. Sunt câteva lucruri care merită menționate și din conferința de presă și din poziția României. România a fost prima țară din lume cu un parlament ales democratic care a adoptat o rezoluție, o declarație comună pentru solidaritate cu Israelul. Asta a venit la cererea colegilor mei, Cristian Seidler cu Ionuț Moșteanu și sigur a comunităților evreiești din România prin Silviu Vechiul. Și asta este foarte important pentru că România are unul dintre cele mai vechi, cele mai consolidate în timp parteneriate strategice. Sunt 75 de ani de relații bilaterale neîntrerupte între România și statul Israel. Dar acestea fiind spuse, este foarte important să ne gândim la costul vieților românești. Și aici prioritatea trebuie să fie evacuarea românilor din fâșia Gaza și, din păcate, ce speram cu toții și ne așteptam era o garanție față de asta și nu doar de români, toți civilii nevinovați de acolo, dar vorbesc de români pentru că totuși vorbim de vizita premierului nostru acolo. Și din păcate din declarațiile lui Netanyahu nu doar că nu am auzit nicio certitudine privind sprijinul pentru evacuarea românilor, ci din contră a apărut că nu există nicio deschidere pentru încetarea temporară a focului sau un armistițiu temporar care să permită coridoarele umanitare necesare pentru evacuarea civililor, a bebelușilor, a românilor de acolo, a cetățenilor de altă naționalitate și până la urmă a tuturor civililor care nu își doresc să fie implicați în acest conflict, pentru că nu mor moartea unor oameni care nu sunt parte din conflictul ăsta, care n-au luat parte la el, care n-au luat parte la atrocități, va restabili dreptatea. Da, doamna Țoiu, până la urmă situația în momentul ăsta este una extrem de critică, iar ieri Benjamin Netanyahu nu numai că n-a fost în favoarea vreunui armistițiu sau vreunui coridor umanitar, dar a fost împotrivă, total, a dezmințit existența unui armistițiu, chiar și în această scurtă declarație, foarte scurtă. Și se înțelege, Benjamin Netanyahu l-așteaptă mâine pe Joe Biden, după cum am observat cu toții, starea fizică a premierului era una fragilă, nu trebuie să fii un foarte bun analist să constați oboseala de pe chipul unui om pe care îl știam altfel, dar sunt vremuri extrem de grele în Israel. Deci în momentul acesta, poate ce ar trebui din partea autorităților române, care săptămâna trecută totuși le dădeau lecții celor aflați în Israel, nu v-am trimis noi acolo, nu suntem Crucea Roșie, etc., ar trebui mai multă receptivitate și sinceritate să le comunice oamenilor de acolo care e situația de fapt, nu să le spună v-am trimis autobuzul în condițiile în care punctul acela de frontieră cu Egiptul nu s-a deschis de ieri încoace deloc.
Da, și atitudinea față de românii din Israel a fost doar un cancer nejustificat. Sunt multe alte țări care au pregătit evacuarea cetățenilor lor de pe teritoriul israelian la cererea acestora. Nu există niciun motiv pentru care România să nu fi făcut același lucru. Am auzit declarația confortării a companiile aeriene românești, nu sunt Crocea Roșie, dar cred că unul din puținele motive pentru care avem o companie aeriană de stat, una pe pierderi masive de mult timp, este ca măcar când este absolută nevoie de ea, să poată să fie pusă în slujba românilor care sunt în război în acest moment, fără voia sau alegerea lor. Da, se întâmplă niște lucruri foarte interesante. Vă mulțumesc foarte mult, doamna Țoiu, pentru intervenția dumneavoastră. Lucruri foarte interesante. Președintele francez Emmanuel Macron anunță că se fac progrese în negocierile pentru eliberarea ostaticilor. Turcia anunță același lucru, că pas cu pas se avansează pentru eliberarea ostaticilor. Foarte interesant acest scenariu, extrem de interesant. Iată, el nu vine din partea oficialilor israelieni, vine din partea unor lideri precum Macron sau Erdogan. Emmanuel Macron, care spune că se va duce și el probabil în Orientul apropiat, însă asta se va întâmpla atunci când va exista o agendă utilă și acțiuni concrete care pot fi întreprinse acolo. Le mulțumesc foarte mult invitațiilor mei de la această oră. Ni se alătură domnul Valentin Mateiu, comandorul Valentin Mateiu. Bună ziua, vă mulțumesc mult! Să rămână, doamnă! Domnul Virgil Bălăceanu, generalul Bălăceanu. Bună ziua, domnule general, vă mulțumesc! Bună ziua! Domnule general, e foarte interesant faptul că o țară precum Franța sau una precum Turcia anunță că au loc primele negocieri pentru eliberarea ostaticilor. Cum vi se par aceste demersuri? Sunt ele credibile? Mă rog, cel puțin în ceea ce privește Franța, anunțul a fost făcut de Macron însuși. Într-o anumită măsură, da. De fapt, există și precedente legate de conflictele anterioare între Hamas și Israel, în care s-au pus schimburi de prizonieri, respectiv de ostatici. Asistăm la o criză a ostaticilor, dar asistăm în același timp la o criză a refugiaților. Continuă blocarea fâșiei Gaza, continuă pregătirea de foc, aviație, rachete, artilerie, continuă incursiunea în forțe de operații speciale, continuă lovirea sistemului de comandă și control al Hamasului și continuă acumularea de informații privind pregătirea luptei de insurgență și a planificării de noi acțiuni teroriste care sunt deja prezente în Europa. Deci criza ostaticilor se înscrie într-un complex de factori care sunt prezenți la ora actuală în privința conflictului dintre Hamas și Israel. Un context, sigur că da, dar încercăm să decriptăm oră de oră acest context, pentru că situația ostaticilor este folosită pe post de monedă de schimb de către teroriști. Teroriștii au publicat în această dimineață un videoclip în care arată cât de grijulii sunt ei cu o tânără care a avut nevoie de îngrijiri medicale, iar ei i-au acordat aceste îngrijiri medicale. Cum vi se par, dumneavoastră, domnule comandor, aceste știri legate de negocieri care sunt duse de state terțe, Turcia sau Franța, pentru eliberarea ostaticilor? Încep cu începutul. Când vorbește un general de infanterie, comandant, nu cred că mai e nevoie un comandor de inteligență. Dar acum, dacă ne-ați invitat, să comunicăm împreună. În primul rând, am să dau mai multe informații legate de această idee. Nu, acea prezentare foarte probabil este pură propagandă, pentru că se încearcă sensibilizarea opiniei publice, în primul rând a puterii din Franța, în contextul în care Franța este fragilă intern, am văzut ce manifestații au fost. Și automat guvernul de la Paris trebuie să ia anumite măsuri. Și una dintre ele este această implicare a Franței, deși dau șanse reduse, inclusiv implicării Turciei, pentru că Turcia, la urma urmei, AKP-ul are aceeași origini, islamul în politică, ca și frații musulmani care sunt la origine Hamas. Se știe de sprijinul Turciei față de Hamas. Ne amintim acum câțiva ani a fost acea problemă cu flota izraeliană, navele militare izraeliene care au interceptat o navă turcească care ducea ajutoare în fâșia Gaza aflată sub blocadă, cu tot ce a ieșit de acolo, relațiile turco-izraeliene, nu cred. Și la urma urmei, în toată ecuația asta este vorba de arabi. Mă refer la faptul că dacă se va încerca ceva, Qatarul va fi cel care va dialoga cu Statele Unite. Mediator.
va discuta cu Statele Unite, asta nu înseamnă că va media, pentru că Israelul în clipa de față, chiar și în eliberarea ostaticilor, au acea opțiune, întâi atacăm și dacă salvăm ostaticii, bine, dacă nu, nu. Ostaticii nu vor fi o piedică în calea acțiunilor armate israeliene, pentru că scopul este mult mai mare, este politic. Jocurile sunt mari, da? Adică, e interesant ceea ce spuneți. Știm că Franța a avut un număr mare de cetățeni morți în aceste atentate, are în continuare un număr mare de ostatici. Pe canalele de televiziune, media franceză se difuzează mărturii, amenințări ale teroriștilor. Sunt familii franceze care își exprimă disperarea, sperând că ai lor se vor întoarce acasă. Adică o poziție de stat care își protejează cetățenii, o legitimitate în discuții, Franța ar avea. Franța este obligată să, și mai ales acum când a apărut, s-a transmis acest public această informație că există cetățeni cu francezi, dublă cetățenie israeliană și franceză, bănuiesc, altfel nu-i captura Hamas, se ducă în Gaza. Guvernul de la Paris este obligat să anunțe că face tot ce este posibil, așa cum și Washington a anunțat. Dar asta nu înseamnă că au șanse de succes. Prima propunere a Hamasului este... nu este un punct de plecare pentru Ierusalim. Eliberarea a 6.000 de deținuți Hamas în închisoare înseamnă a da drumul unui nou Hamas. Încerc să elimini Hamasul militar din Gaza și în același timp creezi perspectiva ca un nou Hamas să reapară acolo unde îi trimis pe cei 6.000 de foști deținuți. Da. Există, de asemenea, domnule general Bălăceanu, în momentul acesta, informații legate de vizita lui Joe Biden mâine în Israel. Va avea loc între orele 10 și 15. Președintele Statelor Unite se va duce apoi la Amman și se va întâlni cu autoritățile de acolo. Deci, un turneu nu se limitează doar la o vizită în Israel. Era de așteptat și este binevenită. Statele Unite au un rol determinant, în primul rând, legat de descurajarea unei intervenții a unui stat terț sau unei grupări de state. Vedem dislocarea flotei americane în zonă, cele două portavioane, plus navele de luptă ce însoțesc portavioanele. Este o forță deosebită. Vorbim de dislocarea în zona acum a 90 de aeronave, 35, se adaugă și cele de pe Eisenhower. Pe de altă parte, Statele Unite au un rol important în rezolvarea crizei refugiaților. Discuțiile pe care cred că le poartă la ora actuală Statele Unite cu Egiptul. Egiptul are un rol esențial legat de conflict pe problematica crizei refugiaților. Pe de altă parte, se caută și terți care să fie incluși în soluții favorabile, vezi Iordania. Și dintr-o asemenea analiză nu ar trebui să excludem Autoritatea Națională Palestiniană. În definitiv, la ora actuală, Autoritatea Națională Palestiniană din West Bank, din Cisjordania, nu mai are nicio autoritate asupra fâșiei Gaza. Există un conflict, am putea spune, între Hamas și partidul Fatah. Dacă vrem o perspectivă, sigur, post-conflict în fâșia Gaza, ar fi perspectiva nu a anexării fâșiei Gaza de către Israel, ci a instaurării administrării și a conducerii politice prin administrația națională palestiniană. Fatahul are o poziție mult mai moderată la ora actuală în relația cu Israelul față de Hamas. Arabia Saudită, încercând un proces de pace în Orientul Mijlociu, folosește forța pe care o are, putem vorbi de o forță, a administrației naționale palestiniene, dincolo de trecutul său. A fost un trecut al terorismului și, cel puțin deocamdată, să sperăm că și în viitor, Mahmoud Abbas merge pe o altă formulă legată de ceea ce ar trebui să existe în zonă. Sigur, este un proiect aproape ca un vis, adică cele două state care ar trebui să coexiste, statul israelian și statul palestinian. Organizația Mondială a Sănătății, 2800 de morți în Gaza, peste 11.000 de răniți în aceste bombardamente care au transformat clădirile în ruine.
Și sunt și informații legate de eliberarea unor israelieni care după aceea au fost loviți și au murit în atacurile lansate de Israel. Și acestea sunt tot unelte de propagandă, domnule comandor? Greu de precizat și, în general, în tipa de față trebuie să evităm interpretarea unei informații neconfirmate, pentru că putem ulterior elabora informații false. Ceea ce este de domeniu evident este că strategia Hamasului a fost de a, după ce a lovit crunt Israelul, Israelul este acum într-o stare de mini-șoah, pentru că, da, nu este amenințat existențial ca la Yom Kippur, dar cetățenii săi au fost amenințați existențial. În această situație, Hamas după aceea avea planul de apărare în Gaza, dincolo de o infrastructură militară solidă, tuneluri și așa mai departe, folosirea scutului uman. Iar vieții locuitori din Gaza sunt acum un scut uman pe care Israelul încearcă să-l dea la o parte și Hamasul să-l țină. Acesta este întregul jocul militar, în sensul în care inițial s-a dat, Israelul a trimis acest mesaj, deplasați-vă spre sud, dincolo de râul Gaza, UE. Și așa am avut și problema legată de punctul de control de la Rafah, bombardat, pentru că sunt multe elemente. Fiecare țară se poziționează funcție de interesele sale și ale securității sale, dar și funcție de poziția, mă refer în primul la țările arabe, de poziția față de o soluție palestiniană. Vă întrerup o secundă, domnule comandor, apar informații noi. Liderul suprem al Iranului, Khamenei, spune: numeroasele noastre rapoarte de informații arată că Statele Unite formulează politica actuală a regimului israelian, iar ceea ce se face este controlat de elaborarea politicii americane. Statele Unite trebuie să fie responsabile pentru această situație. Iranul, care a proferat astăzi amenințări fără precedent, domnule general Bălăceanu, Iranul vorbește despre atacuri preventive iminente. Este greu de crezut că Iranul se va implica militar, pentru că în felul acesta Iranul ar declanșa un alt teatru de operații al Statelor Unite. Statele Unite la ora actuală nu sunt angajate militar în nicio zonă, în mod direct. Teatrele de operații din Irak, din Afganistan au fost închise. Statele Unite au o forță militară redutabilă. Ca atare, Iranul ține seama de un asemenea lucru. O implicare directă alături de Hamas pentru a sprijini militar Hamasul ar fi un gest suicidal pentru Iran. De asta credem că acest conflict va rămâne un conflict local, nu va fi nici măcar un conflict regional și nici de cum nu vom asista la internaționalizarea acestui conflict. Da, acestea sunt ultimele informații. Vladimir Putin a ajuns în China, se va întâlni și el cu Xi Jinping, după cum vă spuneam ora trecută, este în China și, surpriză, președintele Ungariei, domnul Viktor Orban. Domnule general, un ultim comentariu pe tema aceasta, această poziționare diplomatică pe față la care asistăm în ultimele zile. Sigur că Putin încearcă să-și recreeze vizibilitatea pe care a avut-o el și Federația Rusă din punct de vedere al politicii internaționale. Nu mai poate atinge un asemenea punct. El merge la Beijing ca un gen de vasal al lui Xi Jinping, fără doar și poate. În tot ceea ce înseamnă cealaltă parte a baricadei, China este, sigur, factorul cel mai important. În BRICS și în dezvoltarea BRICS, China rămâne actorul cel mai important. China are un rol important și în privința conflictului din Ucraina. China este extrem de vehementă în a susține că în Ucraina nu trebuie să se întrebuințeze armele nucleare tactice. Ca atare, sigur că participă Putin la forumul din China, dar nu este vioara întâi fără doar și poate. Presupunem, dar nu cred că există o susținere logică a unei alianțe puternice în...
există un interes al Chinei fără doar și poate, un interes mai ales legat de domeniul economic, cu precăderea celui energetic. China are nevoie de resurse, iar resursele pe care le poate asigura Federația Rusă sunt niște resurse pe care China le cumpără la prețuri mult mai favorabile, mult mai scăzute față de ceea ce a însemnat pentru Federația Rusă piața occidentală. Ne întoarcem la această amenințare a Iranului în această dimineață, un atac preventiv iminent dacă Israelul va face un pas în fâșia Gaza. Ayatollahul Iranului spune că șefii din Israel ar trebui să fie judecați pentru, citez, crimele din Gaza. Haideți să vedem declarația lui. ما به نیروهای مقاومت در منطقه دستور نمی دهیم. اونها خود رأساً تصمیم می گیرند و رأساً اقدام می کنند. زمان به شدت رو به پایان است. اگر تداوم جنایات جنگی علیه مردم بیگناه غزه متوقف نشود و فوراً توقف این جنایات رو جهان شاهد نباشد، جبهه‌های جدید گشوده خواهد شد و اجتناب ناپذیر خواهد بود. În Europa, ședință de urgență a liderilor Uniunii Europene după ce situația a înregistrat o degradare sensibilă, atentatul din Franța, atentatul de la Bruxelles, alerte, alarme în Italia, toate aceste lucruri fac astăzi ca liderii Uniunii Europene să încerce să găsească o soluție pentru temperarea acestor tensiuni intercomunitare. Sunt din ce în ce mai radicalizate mesajele antisemite în ultimele zile. Îi mulțumesc foarte mult domnului Vlad Ștefănuță, europarlamentar, ni se alătură de la Bruxelles. Bună ziua, domnule Ștefănuță, mulțumesc pentru intervenție. Domnul Nicolae Ștefănuță, bună ziua, îmi cer scuze. Sunt foarte multe semne de întrebare în legătură cu un punct de vedere comun pe care l-ar putea adopta Uniunea Europeană. Vulnerabilitățile sunt mari, atitudinea autorităților pare a fi fost până acum prea permisivă, poate, și se vorbește, domnule Ștefănuță, din ce în ce mai mult despre expulzări. Așa este, însă ceea ce vreau să vă spun este că statul belgian nu este un stat slab. Serviciul de informații, la Sûreté d'État, armata, au foarte multe registre ale acestor teroriști sau potențiali teroriști. Este inevitabil într-o democrație, într-o țară în care libertatea este printre cele mai înalte nivele din Europa, să se întâmple și nebunii. Eu însă am încredere în forța acestor state să reacționeze decisiv. Și așa trebuie să reacționăm și noi. Ceea ce nu trebuie să facem însă este să zicem că orice om care nu arate ca noi, care vine din altă parte, este potențial un terorist, potențial un criminal. Pentru că nu este deloc așa. Se neacă zeci de mii de oameni prin Mediterana, oameni amărâți, care n-au ce mânca. Și nu toți sunt teroriști, dimpotrivă, marea majoritate, dacă nu chiar toți, nu sunt. Da, e important punctul dumneavoastră de vedere. Spuneți că sunt registre cu oameni care sunt considerați periculoși și toată dezbaterea din Franța este în jurul acestei teme. La ce ne ajută dacă ei sunt în niște registre și dacă pot comite ceea ce s-a întâmplat în acel liceu fără ca cineva să poată să prevadă? Păi da, nu ne ajută la nimic. Trebuie să fim mult mai fermi în combaterea terorismului. Asta însă nu înseamnă reducerea libertăților personale. De exemplu, nu înseamnă ascultarea telefonelor tuturor cetățenilor sau închiderea tuturor granițelor, cum se cere acum din partea extremei dreapta, de exemplu. Deci de asta vreau să zic. Aceste state sunt puternice, au instituții de forță puternice. Mă aștept că și la noi combaterea terorismului să fie o parte importantă a ceea ce fac serviciile românești, așa încât să protejăm oamenii. Trebuie să spunem în același timp că nu se întâmplă incidente din acestea atât de frecvent. Este regretabil când se întâmplă, trebuie combătute, însă nu suntem departe de a fi, de exemplu, în Statele Unite, unde sunt atacuri armate în fiecare săptămână sau chiar în fiecare zi. Deci Europa rămâne totuși un
spațiu al siguranței. Vorbeați despre supravegherea, telefoanelor. În urmă cu puțină vreme au avut loc discuții despre supravegherea mesajelor, tocmai din rațiuni de securitate în cadrul Uniunii Europene. Da, deci cum vă ziceam, eu nu sunt un fan al acestor măsuri draconice care să atace de fapt libertățile noastre civile, până la urmă, nu? Că dacă toți suntem suspecți într-un fel sau altul sau urmăriți mereu, ce sens are libertatea? Nu. Se știe foarte clar, oamenii care se radicalizează sau care au fost în tabere de acest gen, da, ei trebuie urmăriți ca lumea, pentru că au un potențial real de securitate. Dar uitați-vă că acești oameni care cer să se închidă granițele, să se controleze toată lumea, sunt și aceiași care cer mai puțin bani pentru securitate, mai puțin bani pentru armată, sunt cei care sunt sceptici în ajutorul nostru pentru Ucraina, pe când toate chestiile astea sunt legate. Sunt legate. Știți? Adică acest război jihadist declanșat în Europa e legat de ceea ce se întâmplă și în Ucraina, de ceea ce se întâmplă și în Israel. Deci rolul nostru ca țară, ca actor internațional, are a face cu ceea ce se întâmplă zilele noastre. Da, există totuși, domnule Ștefănuță, numeroase diferențe de abordare în interiorul Uniunii Europene, pentru că sunt declarații ale oamenilor politici care au arătat aceste diviziuni în ceea ce privește Orientul Apropiat, iar Europa e scena unor proteste sau tentative de proteste pro-palestiniene mai frecvente decât au fost, nu știu, după anul 2014, de exemplu, atunci când au avut loc adevărate masacre în fâșia Gaza. Da, pentru că ceea ce se întâmplă acum este și foarte serios, adică e vorba de 1 milion de oameni care ar trebui să părăsească. Vă amintim că sunt câteva sute de români care trăiesc în Gaza, care trebuie recuperați și chiar fac apel la guvernul României să utilizeze mecanismul de protecție civilă european, pentru că se pot întoarce românii cu bani europeni în Europa. S-ar putea să fie prea... e foarte interesant ce spuneți, că aici noi am auzit că statul n-are bani să întoarcă pe cei care s-au dus în pelerinaje. Da, așa, deci care era mecanismul ăsta? Da, domnul prim-ministru a zis că statul român nu e Crucea Roșie și că se descurcă cine cum poate, 350 de euro pe bilet. Nu. Există un mecanism de protecție civilă european. Dacă sunt români, chiar fac apel la ei, care sunt rămași în teritoriile palestiniene sau în Israel și vor să se întoarcă, pot să meargă la orice ambasadă europeană și ei vor fi puși pe o listă de returnare cu un zbor european sub mecanismul european de protecție civilă. Da, mi-e teamă că povestea asta ar fi putut să fie posibilă, domnule Ștefănuță, săptămâna trecută. Acum, pentru românii aflați în fâșia Gaza, nu au cum să iasă în momentul acesta. Aveți dreptate, doamna Chiriac, aveți dreptate, pentru că este o situație de război foarte clară și e tot mai greu să iasă, așa e. Sunt peste 250 de oameni acolo care cer de săptămâna trecută, de miercurea trecută, intră pe la televizor, pe la posturile de radio, pe unde îi sună și spun, au spus mai întâi că nu le-a răspuns nimeni din partea consulatelor, ambasadelor, cu greu au reușit să stabilească un canal de comunicare și când au stabilit acel canal de comunicare, ieri mai precis, înțeleg că s-a făcut un grup de WhatsApp potrivit declarațiilor purtătorului de cuvânt al Ministerului Român de Externe, pe grupul acela erau îndemnați să se deplaseze către frontieră, că se va deschide frontiera. Frontiera nu s-a deschis și e foarte puțin probabil că aici e toată miza. Israelul publică informații recent potrivit cărora sunt peste 180 de reprezentanți ai Hamasului care se află în momentul acesta în fâșia Gaza. Asta e o justificare pentru Israel să nu deschidă nimic în acea zonă acum. Deci dacă am fi putut să facem... Eu înțeleg acțiunea militară, vreau să vă zic acest lucru. Hamas este o organizație care trebuie să dispară de pe fața pământului, este categorisită ca teroristă de Departamentul de Stat și în ochii statului român este așa. Deci nu combat acest lucru, ceea ce au făcut este reprobabil. Acum încerc să salvez civil și de asta ziceam și chiar fac apel la românii rămași.
dacă au, să nu meargă doar la consulatele românești sau ambasadele române, ei ca cetățeni europeni cu un pașaport european se pot duce la ambasada Franței, la ambasada UE. Noi avem și acolo în teritoriile palestiniene reprezentanță, deci să considere că acei reprezentanți sunt ai lor, pentru că asta e rolul pașaportului european. Mulțumesc mult, domnule Ștefănuță, pentru intervenția dumneavoastră. Ni s-a alăturat în studio și vom auzi pe larg ora viitoare pe domnul Aurel Cazacu. Cunoaște foarte bine această zonă. Bună ziua, domnule Cazacu. Foarte pe scurt, înainte să începem discuția noastră, aș vrea să vă întreb în legătură cu această amenințare a Iranului, foarte nuanțată, fără precedent, foarte clară. Vom ataca, va fi un atac preventiv iminent, dacă veți face vreun pas către fâșia Gaza. Și eu am văzut această amenințare a Iranului, adică am citit despre ea. Eu cred că trebuie să luate măsuri pentru că Iranul trebuie oprit. Aceste amenințări, vedeți, de fapt fac să crească tensiunea. Pentru că o creștere a tensiunii este și o pregătire de lumea se pregătește acolo în Israel să întâmpine un eventual atac, ceea ce creează o stare de tensiune și oamenii intră în criză. Pentru că ați văzut ce s-a întâmplat acum cu copiii, cu femeile, cu familiile. Deci este, mai ales că dacă va veni Iranul nu, aici au fost niște întâmplări cât de cât s-a tras de aproape, dar acolo pot veni rachete. Ce armament amenință Iranul, domnule? Cu rachete puternice care vin de sus și de la mare înălțime și vor fi și mai greu de preîntâmpinat acel atac și de... Chiar și pentru Israel? Chiar și pentru Israel, că ați văzut că și Israelul are problemele lui, pentru că dacă sunt foarte multe, deci sunt multe probleme de discutat în acest sens. Discutăm despre toate aceste probleme, revenim după o scurtă pauză. Putin și Viktor Orban împreună în China este una dintre imaginile acestei zile, asupra căreia merită să insistăm. Sunt desfășurări de forță masive din partea armatei americane în Israel, în perspectiva vizitei de mâine a președintelui Joe Biden. A fost deja făcut public intervalul orar în care Joe Biden se va afla în Israel și la Amman, deci nu se limitează doar la o vizită în Israel, președintele Statelor Unite. Este probabil una dintre cele mai agitate perioade în plan global și internațional și sunt spectaculoase jocurile făcute de serviciile secrete de informații în aceste zile. Despre aceste jocuri vom vorbi ora următoare și despre rolul care iese astăzi la iveală, rolul pe care și l-a dorit și l-a asumat și l-arată lumii Vladimir Putin.